Imediat după apelul la 112, prin intermediul căruia o persoană anunța existența unei bombe într-un local din municipiul Botoșani, la fața locului au fost direcționate mai multe echipaje de poliție, inclusiv cei din cadrul Serviciului pentru Acțiuni Speciale, Jandarmerie și pirotehniștii din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Suceava. Au fost evacuate peste 200 de persoane, atât din interior, cât și din zona adiacentă localului, iar în urma verificărilor efectuate nu a fost identificat niciun dispozitiv exploziv. Ulterior, la data de 13 mai, în urma verificărilor efectuate, a fost stabilită identitatea persoanei care a efectuat apelul, fiind vorba despre un tânăr de 33 de ani din municipiul Botoșani. Acesta a fost sancționat contravențional cu amendă în valoare de 4.000 de lei pentru alertarea falsă a forțelor de ordine, determinând astfel intervenția acestora în mod nejustificat.